bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Tăcerea ascunde adesea cele mai intense adevăruri. Și de data aceasta, nu cuvintele lui Halil Ibrahim au stârnit agitație, ci zâmbetul său în timp ce răspundea la o întrebare pe care milioane de oameni o așteptau. Există vreo șansă să ne împăcăm cu Slatirkoglu? Interviul live a devenit un cutremur emoționant care i-a zguduit pe urmăritorii cuplului. Dar dincolo de răspunsul ambigu, ceea ce a mișcat cu adevărat inimile a fost mărturisirea sa. Persoana care m-a înțeles cel mai bine în această lume a fost Slatirkoglu. Aceste cuvinte nu sunt doar o declarație nostalgică, ci și o fereastră către ceea ce ar fi putut fi și ceea ce ar putea fi încă. Halil Ibrahim nu este genul care să-și deschidă ușor inima în public, așa că remarcile sale au rezonat profund cu cei care îi cunosc povestea cu Slatirkoglu. Nu a fost o anecdotă întâmplătoare, ci o șoaptă directă către suflet, ca și cum trecutul ar fi încă viu, bătând în spatele fiecărei amintiri comune. Legătura dintre cei doi a fost una dintre cele mai admirate din lumea artistică. Nu din cauza scandalurilor sau a ostentației, ci datorită autenticității cu care au trăit fiecare clipă. Prin urmare, auzindu-l pe Halil Ibrahim vorbind despre ea cu acel amestec de nostalgie și tandrețe, fanii nu s-au putut abține să nu se simtă parte din acea poveste. Ca și cum ar fi retrăit o scenă uitată dintr-un film care merita o continuare. Pe rețelele de socializare, comentariile au fost imediate. O spune cu ochii, a scris un urmăritor. Zâmbetul acela ascunde multă dragoste, a opinat altul. Pentru mulți, mărturisirea a fost dovada definitivă că sentimentul nu a dispărut încă. Pentru că atunci când cineva te înțelege cu o singură privire, este greu să găsești acea complicitate din nou în altă parte. Interviul, care inițial s-a concentrat pe proiectele profesionale ale lui Halil Ibrahim, a luat o turnură emoționantă pe care nimeni nu a prevăzut-o. Gazda, cu perspicacitate și sensibilitate, a introdus numele lui Slatirkoglu, aproape ca și cum cineva ar deschide o cutie cu amintiri. Și Halil Ibrahim, departe de a o evita, a decis să privească înăuntru. Ceea ce a găsit nu au fost răni, ci amintiri învăluite în afecțiune. Cel mai frapant lucru a fost naturalețea cu care Halil Ibrahim a vorbit. Nu a existat niciun resentiment sau reproș, doar acceptarea faptului că a existat ceva atât de real, încât este încă prezent, chiar dacă doar sub forma unui ecou. A fost un act de onestitate rar întâlnit în lumea divertismentului, unde emoțiile sunt adesea ascunse în spatele unor zâmbete repetate și a unor scenarii diplomatice. Cei care îl cunosc pe Halil Ibrahim știu că nu este un om al gesturilor gratuite. Fiecare cuvânt al său are greutate, fiecare gest al său are un sens. De aceea, acel zâmbet de la sfârșitul răspunsului său a fost interpretat ca un da tăcut. Ca un poate, ca un încă nu s-a terminat. Pentru că atunci când dragostea a fost atât de profundă, este dificil să o îngropi complet. Slatirkoglu, deși nu era prezentă, a devenit protagonista invizibilă a spectacolului. Numele ei plutea în aer ca o melodie familiară pe care nimeni nu o uitase. Și în acea atmosferă încărcată emoțional, publicul s-a conectat cu ceva dincolo de spectacol. Posibilitatea reală ca două suflete care se înțelegeau atât de bine să se poată întâlni din nou. Pentru mulți, a fost prima dată când Halil Ibrahim a recunoscut deschis cât de mult a însemnat Slatirkoglu pentru el. Și, deși nu a spus-o exact în acele cuvinte, tonul său, privirea și pauza lui au spus multe. Publicul a simțit că, în acea clipă, o barieră care le-a ținut emoțiile mult timp reprimate a fost spartă. Interviul a devenit viral în câteva minute. Clipuri video, citate remarcabile, meme.re.ti, sincere și montaje foto cu cei doi au inundat fiecare platformă.
Hashtagul #HalilisLa a fost din nou în tendințe, ca și cum timpul s-ar fi oprit în loc. A fost ca și cum ar fi retrăit un capitol care fusese pus pe pauză, dar niciodată uitat. Unii dintre colegii actorului au comentat în privat că Halil Ibrahim părea mai ușor de la acel interviu. Ca și cum, scoțând acele cuvinte din piept, ceva s-ar fi eliberat în el. Poate pentru că dragostea, atunci când este adevărată, trebuie recunoscută, chiar dacă este cu voce joasă. Chiar dacă este doar cu un zâmbet. Ce se întâmplă în continuare este un mister. Sila Tircoglu nu a comentat încă pe această temă, dar cei care o cunosc bine spun că nu a fost indiferentă. La urma urmei, există mărturisiri care ating direct inima, chiar dacă vin printr-un ecran. Și aceasta, fără îndoială, a fost una dintre ele. Lumea divertismentului este obișnuită cu declarații superficiale și titluri trecătoare. Dar cea a lui Halil Ibrahim a fost diferită. A fost o mărturisire care a transcendat mass media pentru a deveni realitate. Unul dintre acele adevăruri care, atunci când sunt rostite, schimbă cursul tuturor lucrurilor fără a fi nevoie de explicații. Sunt cei care cred că acest interviu ar putea fi începutul unei a doua șanse. Nu pentru că au spus-o direct, ci pentru că s-a simțit în aer. Pentru că atunci când dragostea este exprimată cu atâta sinceritate, este greu să nu lași o amprentă profundă asupra celor care o aud. Deocamdată, singurul lucru sigur este că inimile fanilor au început să bată din nou de speranță. Pentru că dacă și-o amintește așa, dacă o definește ca fiind cea care l-a înțeles cel mai bine, atunci poate că mai a mai rămas ceva pentru care să trăiască. O poveste neterminată își caută întotdeauna finalul fericit. Relația dintre Halil Ibrahim și Sila Tircoglu a fost, este și va fi întotdeauna una dintre cele care rămân gravate în memoria colectivă. Nu datorită duratei sale, ci datorită intensității sale. Și astăzi, datorită câtorva cuvinte și unui zâmbet sincer, acea poveste a înflorit din nou, chiar dacă doar sub forma unei speranțe comune. Timpul va spune dacă această reuniune emoționantă se va transforma într-o reuniune reală. Dar ceea ce este sigur este că, atâta timp cât există iubire, există posibilitate. Și Halil Ibrahim, fără să știe, a reaprins acea scânteie în inimile tuturor. Pascali.